Și când se apropiară de toate cântările de cum necesitatea păslină, atunci că părintele este câtă, mergeți în satul de voastră și în el este un vânză de apă care este oamenea și jurădată. Și de câtă, aduceți că și dacă vă va întreba cineva, pentru că să ia să se zice așa, pentru că Domnul are credință de el. Și pe când îndrăjit și-au găsit spre prima spus, iar în îndrăjit chiar este la vânt, au zis că stării lui, că primește ce-ți-a Domnul, iar ei au răspuns, pentru că Domnul are credință de el. Și l-au adus pe ei și au gândit hainelor, când s-au săjutit, au ajutat ei asupra, iar când venea el, așteneau hainelor de came. Și apropiindu-se de părâșul muntului Măslină, pătrăușilor oamenilor, rugând să înțelegă să lasă pe Dumnezeu cu pastare, pentru toate minurile de care le văzusele strigând. Binecuvântat este împăratul care vine cu numele Domnului, pace întregi și slavă în Iisus. Și unii de farisei nu știau zis că pe el, învățătoarele, și-au văzut ce și el răspunsând a zis să zic nouă, dacă vor păstra și ea, pietrele vor să ia. Și când s-a apropiat sânsetatea, însâmpia ei gând, dacă ai cunoscut și cu următarea în ziua aceasta, pregăsesc spre capăta, dar acum s-au ascuns de ochii tăi, căci vor veni peste tine că dușmanele ei vor să facă în jurul tău și te vor împresura și te vor strângăra și toate toate și te vor face una cu pământul și pe fiii care se sunt tine și nu vor lăsa nimeni chiar în viață, pentru că numai nostru vrei.